Deputatul Marius Bodea consideră aeroportul internațional Iași un motor de dezvoltare al județului, dar care acum este în regres. Acesta a precizat că tot mai multe curse sunt închise, iar proiectul de extindere al aerogării a rămas doar un plan. Marius Bodea susține că aeroportul Iași are nevoie de un nou management și o independență politică. Aeroportul internațional Iași rămâne în continuare, din perspectiva tuturor celor din mediul de afaceri, principalul motor de dezvoltare al județului nostru și al întregii regiuni. Din păcate, în ultimii ani am văzut un regres calculat inclusiv în cifre, în profitabilitate, în curse închise și mai mult decât atât, nu este vorba de criza epidemiologică prin care trece și țara noastră, pentru că regresul acesta a fost măsurat chiar în anul 2018, în anul 2019 și a culminat chiar cu anul 2020, până când să înceapă criza COVID-19. Bodea susține că aeroportul internațional are nevoie de independență politică pentru a nu se pierde cea mai mare investiție publică a Iașului din ultimii 30 de ani. Nu am văzut absolut niciun plan pentru redresarea aeroportului. În continuare se merge într-o formulă de amatorism la aeroport, scandaluri zi de zi, organigram super umflat, oameni care nu au competențe pentru a gestiona un asemenea subiect și pare că bătălia aceasta politică pe cel mai important proiect al ieșenilor nu mai încetează. Aeroportul Iași este prioritar pentru că, așa cum în 2012, vă amintiți, am găsit acolo o zonă părăsită, putem să-i spunem un aeroport sătesc, era și în niciun caz un aeroport internațional. Am făcut curățenie la acel moment și în ce privește personalul și în ce privește pierderile și am trecut aeroportul pe profit în scurt timp.